Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, o nouă ediție a emisiunii Ora Exactă. Suntem în direct astăzi cu administrația municipiului Deva, mai precis alături de mine este viceprimarul orașului, domnul Marius Urgent. Bine ați venit! Mulțumesc pentru prezență! Bună ziua noastră și telespectatorilor! Sunt multe întrebări din partea telespectatorilor. Devenii au multe întrebări care așteaptă răspuns, tocmai de aceea încercăm periodic să aducem în platoul emisiunii reprezentanții primăriei Devene. Vă întreb de la început cu ce vă preocupați în această perioadă, pentru că știu că aveți vești bune pentru noi și eu mă bucur că în exclusivitate la Antena 1 Deva oferim aceste informații. Dacă Devenii au multe întrebări și multe așteptări, sunt convins că și soluțiile noastre începe zi ce trec să fie din ce în ce mai multe. A coincis invitația dumneavoastră astăzi exact cu o zi în care am primit două vești bune pentru ceea ce înseamnă o parte din administrație. Este vorba, pe de o parte, de un anunț pe care l-a făcut Ministerul Învățământului privind predarea celor 4 unități de învățământ, școlile din Bârcea, din Sfântul Halm și din Archia, precum și a grădiniței aflată în zona primăriei municipiului Deva, care vor trece în proprietatea municipiului Deva, pe de o parte, iar pe de altă parte, de altfel, aici aș vrea să fac precizarea că colegul meu, domnul viceprimar Moș, a și plecat la București după aceste avize în această dupămasă. Iar pe de altă parte, domnul deputat Sâmpău ne-a adus la cunoștință că Ministerul Culturii, prin Direcția de Culte și de Patrimoniu, a alocat suma de 2 miliarde de lei vechi pentru demararea proiectului tehnic și a studiilor necesare pentru reabilitarea incintei 1 de pe cetate. Și soluțiile noastre începe zi ce trec să fie din ce în ce mai multe. A coincis invitația dumneavoastră astăzi exact cu o zi în care am primit două vești bune pentru ceea ce înseamnă o parte din administrație. Este vorba, pe de o parte, de un anunț pe care l-a făcut Ministerul Învățământului privind predarea celor 4 unități de învățământ, școlile din Bârcea, din Sfântul Halm și din Archia, precum și a grădiniței aflată în zona primăriei municipiului Deva, care vor trece în proprietatea municipiului Deva, pe de o parte, iar pe de altă parte, de altfel, aici aș vrea să fac precizarea că colegul meu, domnul viceprimar Moș, a și plecat la București după aceste avize în această dupămasă, iar pe de altă parte, domnul deputat Sâmpău ne-a adus la cunoștință că Ministerul Culturii, prin Direcția de Culte și de Patrimoniu, a alocat suma de 2 miliarde de lei vechi pentru demararea proiectului tehnic și a studiilor necesare pentru reabilitarea incintei 1 de pe cetate. Acum, haideți să le explicăm devenilor de ce sunt acestea vești bune. Pe de o parte, finanțarea pentru incinta 1, incinta 2 și 3, așa cum bine știu probabil telespectatorii, sunt finanțate din fonduri europene au intrat de altfel într-un program amplu de reabilitare. Incinta 1 trebuia să aștepte finanțare de la bugetul local, de la bugetul Ministerului. Într-adevăr, incinta 2 și 3 este finanțată, contractul este semnat, se urmează să apuce de lucru firma câștigătoare a licitației. În schimb, rămânsese incinta 1, care, nefiind cuprinsă în acel proiect, a rămas pe din afară, ea nu nemai putându-se să fie făcută prin fonduri europene, ci doar prin bugetul propriu al municipiului Deva sau prin ajutor de la incinta 1 este nucleul, este cea mai importantă zona a cetății. Este cea mai importantă, este vârful cetății. Deci incinta 1 este cea care este în vârful cetății, incinta 2 și 3 sunt zidurile exterioare și coborând în jos către poalele cetății. Este foarte important pentru că prin această alocare de sume înseamnă că am găsit deschiderea necesară la Ministerul Culturii, care cu siguranță, odată demarat acest proiect și alocând bani pentru proiectul tehnic și pentru studii, odată terminate, să sperăm că de la anul vom începe să primim finanțări și pentru lucrările efective. Și să sperăm că lucrările vor merge oarecum în paralel în cele 3 incinte. Să sperăm. Că nu va exista o diferență foarte mare între ele. Bineînțeles, pentru că dacă ne apucăm de anul ăsta de studiu, înseamnă că de la anul o să ne putem apuca și de lucrări efective și chiar dacă va mai întârzia puțin darea în folosința incintei 1, nu va fi de un decalaj foarte mare de timp între terminarea celor două lucrări pe cetate. Bun, și revenim și la prima veste pe care ne-ați oferit-o, cele 3 unități de învățământ plus grădinița din zona primăriei, trec în subordinea primăriei Deva, au fost preluate de la Ministerul Educației. Da, sunt niște proiecte pe care noi le-am demarat în toamna anului trecut, în urma întâlnirilor pe care împreună cu domnul primar și cu colegii din primărie le-am avut cu cetățenii din statele aparținătoare. Aceștia și-au manifestat dorința la Bârcea și la Archia
ca școlile să fie transformate, într-un cât ele nu mai funcționau ca școli de câțiva ani de zile, să fie transformate în cămine culturale, ceea ce se va întâmpla odată cu trecerea lor în patrimoniul primăriei. Școala de la Sfântul Halm dorim să o transformăm într-un centru pentru bătrâni, iar grădinița aflată în zona primăriei urmează să fie transformată într-un spațiu de servicii pentru serviciile primăriei, pentru că încercăm să comasăm pe cât putem să adunăm din serviciile care sunt răspândite în diferite locații ale orașului, chiar dacă spațiul actual al primăriei nu le permite să fie toate în aceeași locație, măcar să fie în zona primăriei, pentru ca cetățeanul să nu se mai deplaseze, să traverseze o jumătate de oraș de la un serviciu altuia a primăriei. Dar rămâne să vedem dacă e și finanțare pentru proiectele acestea. Ele se fac prin bugetul propriu al primăriei și nu este vorba de sume foarte mari. Probabil că la azilul de bătrâni, pentru că acolo trebuie niște dotări mai speciale pentru a putea fi Așadar, la Bârcea și la Archia, cămină culturală, în locația fostei școli, la Sfântul Halm, cămin de bătrâni și la grădiniță o parte din serviciile aflate în subordinea primăriei și a Consiliului Local de la. Da, vreau să-i anunț pe telespectatori că aveți numărul nostru de telefon la dispoziție. Dacă doriți să-i adresați domnului viceprimar întrebările dumneavoastră, ne puteți scrie și pe pagina de Facebook. Până atunci, noi mergem mai departe. Sunt multe subiecte de discutat astăzi. Înainte de toate, v-aș întreba ce se întâmplă cu locurile de parcare în municipiul Deva. Sunt mulți locuitori care s-au declarat nemulțumiți de proiectul introducerii unei taxe pentru locurile de parcare. Sunt două mari proiecte care urmează acum să fie, au fost afișate pe site și urmează să fie supuse dezbaterii publice în data de 22 și pe această cale fac o invitație celor care ne urmăresc să participe la aceste dezbateri publice, pentru că ele nu pot decât să ne aducă pe noi, cei care reprezentăm în administrație, în posesia unor informații sau unor date pe care poate nu le avem și prin participarea dumnealor să încercăm să ne clarificăm o parte din ceea ce trebuie să cuprindă aceste două programe viitoare, respectiv transportul public local și parcările. Cu detalii ne dați imediat după ce luăm un prim telefon. Am anunțat deja telefonul și în aceasta așteptă telespectatorii. Bună ziua! Din păcate nu auzim telefonul. Am să-i rog pe colegi să ne ajute. Bună ziua! Alo? Da, vă ascultăm. Alo, bună ziua! Bună ziua! Alo, bună ziua, mă auziți? Sunteți în direct, vă ascultăm. Bună ziua, am o întrebare. Da. Am o întrebare, domnului viceprimar. Mă auziți? Spuneți, doamnă, vă auzim. Da, am o întrebare, domnului viceprimar. Noi care suntem chiriași la primărie, auziți? Da. Da. Noi care suntem chiriași la primărie și avem o vecine de peste 10 ani, putem să cumpărăm locuințele în care locuim? Da, vă mulțumim pentru telefon. Locuințele sociale nu se vând, locuințele sociale rămân în administrarea statului. Singurele locuințe care se vând sunt cele ANL, care se pot cumpăra de către posesorii lor după 5 ani de zile, după o anumită perioadă și la un preț stabilit de către Ministerul Dezvoltării, care are aceste locuințe. Da, sunt convinsă că cei care locuiesc în blocurile ANL cunosc aceste aspecte. În cazul locuințelor sociale, acestea nu sunt... Da, revenim la aspectul privind taxa pentru locurile de parcare în Deva. Deci, așa cum se întâmplă în orice oraș civilizat din Europa, din lume și în foarte multe din orașele din România, toate locurile de parcare sunt taxate. Locurile de parcare sunt două feluri de locuri de parcare. Sunt parcările care se află pe arterele principale, care sunt taxate cu ora și care pot fi folosite de către cetățenii municipiului sau de cei care sunt în tranzit prin municipiul Deva, și sunt parcările riverane. Este vorba de parcările aflate în jurul blocurilor, în jurul caselor, care se concesionează și care devin parcări riverane. Ele vor putea fi folosite de către toți cetățenii municipiului. Se mai pot contracta, se pot încheia, mai sunt astfel de parcări disponibile? Tocmai aici pentru că deocamdată astfel de parcări nu sunt, pentru că nu s-a mai făcut nimic din acest punct de vedere. Cei de la cadastru au întocmit o documentație, urmând ca firma care va câștiga licitația, fie că va fi un serviciu al primăriei, fie că va fi o firmă privată, încă nu știm exact cum o să se desfășoare această activitate, asta va fi rolul acestei societăți.
Pe de o parte să identifice noi locuri de parcare și să le amenajeze și pe de altă parte să le taxeze. Da, vă întrerup pentru că mai avem un telefon. Bună ziua! Alo, bună Vă ziua! ascultăm. Două probleme pentru domnul viceprimar. În primul și în primul rând, în campania electorală ni s-a spus că se vor face pe parcursul timpului locuri de muncă. Da. Locuri de muncă care nu că s-au creat, ia că suntem aproape la un an de zile de la alegeri, s-au desfințat. O prima problemă și a doua problemă în legătură cu locurile de parcare. Aceeași problemă este numai în centru, unde stau foarte mulți, îmi cer scuze de expresie, oameni cu greutate. Aceeași probleme sunt și pe periferie și soluția ar fi numai să vrem să le facem. I-am mai spus domnului primar, fostul Trident de Gol. Acum vorbim de o proprietate privată, nu știu în ce măsură ar putea amenaja astfel de locuri de parcare. Se poate. Ne lămurește domnul viceprimar. În ceea ce privește primul aspect, locuri de muncă, acum, dacă v-a promis cineva în campanie electorală, nu neapărat primăria nu face locuri de muncă. în general devenilor, pentru că nu sunt numai eu. Da, am înțeles. A promis că se aduce fabrica de siringi care să vedem ce spune n-a mai domnul venit viceprimar, poate și au care fost vești multe, pentru deci noi. nu numai mie. Vă mulțumesc pentru telefon. Aveți dreptate, cu fabrica de siringi ar trebui să vă adresați actualului deputat Mircea Muntean, pentru că el promitea acea fabrică de siringi, în timp ce o promitea că o face la Deva, ea de fapt era în construcție și funcționa în Orăștie. Deci nu avem nimic de a face cu acea fabrică de siringi. Bun, locuri de muncă cum puteți să vă informez că locuri face? de muncă, firmele care au lucrări pe raza municipiului Deva, indiferent, adică cele care nu au sediul în Deva, le-am solicitat și deja o mare parte dintre ele au și trecut la realizarea acestui lucru, înființarea de punct de lucru pe raza municipiului Deva. Pe de o parte, angajează personal din municipiul Deva, persoane calificate sau necalificate în funcție de lucrările pe care le desfășoară dumnealor, iar pe de altă parte, tot ceea ce înseamnă taxe și impozite pe salarii, se întorc înapoi în conturile primăriei municipiului Deva, lucru care până acum nu s-a întâmplat niciodată. Deci ăsta este ajutorul pe care putem deocamdată să-l primim din partea firmelor și pe care încercăm, prin aceste sume care se returnează la bugetul local, sunt bani care putem să-i redirecționăm din nou pentru populația municipiului Deva. Investitori importanți în următoarea perioadă în Deva? Investitori importanți în următoarea perioadă care să creeze Deva, și acele locuri de muncă despre care pomenea și doamna. Într-adevăr, nu avem deocamdată cunoștință. Încercăm să facem lobby și încercăm să atragem, să sperăm că odată cu deschiderea autostrăzii, că odată cu crearea parcului industrial de la Călan, anumite Călan, facilități, cei care veneau să investească în Deva, se pare că n-au fost interesați. Nu au fost interesați, pe de o parte datorită infrastructurii, pe de altă parte și datorită faptului că municipalitatea n-a reușit încă să găsească un teren adecvat pe care să se poată dezvolta un parc industrial. Sperăm ca în viitor să reușim și acest lucru, dar pentru asta prima dată trebuie să punem la punct infrastructura. Infrastructura în ceea ce privește Deva, din toate punctele de vedere, și odată cu ea sau în paralel cu ea este vorba și despre infrastructura națională, transportul feroviar și transportul pe autostradă. În ceea ce privește locurile de parcare, revenim la tema de discuție, pentru că mai avem de subliniat câteva aspecte cu privire la taxa pentru locurile de parcare. Oricum, înainte de toate, trebuie să le oferim, să le oferiți devenilor ceva înainte de a impune anumite reguli. Mai luăm un telefon și revenim la această discuție. Bună ziua! Bună ziua! Vă ascultăm! Doamnă, aș vrea cu domnul viceprimar, de la Sfântul Hal. Da, să rămână. Cred că e aproape de Deva. Îl rog pe dânsul sau pe domnul primar să vină odată să vadă ce e în localitatea noastră. E o țigănie curată, vă spun, de la Vilmoș către linia ferată nu e drum, e zgurob de să nămolesc mașinile, câini. Așa ceva nu se poate întâmpla. Noi canalizare n-avem. Vă rog să ne spune și nouă ce-i cu satul ăsta. Domnul Mircea Muntean nu ne-a făcut, nu ne face nimeni. Bun, am înțeles, doamnă, vă mulțumesc pentru telefon. O să vă răspund în jumătate de minut. În urmă cu aproximativ o lună, APA-Produ, în care suntem și noi, Primăria Municipiului Deva, acționari, a semnat contractele pe fondurile de coeziune, urmând ca până la finele anului viitor, cel târziu,
să fie introdusă canalizarea și apa în satul dumneavoastră Sfântul Halm, în ceea ce a mai rămas o mică parte din Cristur, zona de drum în sus către Hunedoara, și în Viile Noi, precum și în alte câteva străzi care sunt fără apă și fără canalizare în Deva. Totodată se lucrează la canalizare și la apă deja în Bârcea, urmează și Archia. Deci să sperăm că până la finele anului viitor tot ceea ce înseamnă canalizare și apă în zonele importante ale Devei și în satele adiacente vor fi rezolvate. Singurele probleme care vor rămâne vor fi probabil în Deva, zonele de sus către ieșire către Cozia, unde deocamdată nu avem fonduri prevăzute, dar nici nu este o populație atât de densă acolo încât să putem să spunem că este o catastrofă dacă încă 2-3 ani de zile în acele zone nu o să reușim să introducem apa. Dar Sfântul Halmu, Bârcea, Archia, Viile Noi din Deva și străzile mari importante din Deva care încă nu au apă și canalizare vor avea cu siguranță peste 2 ani de zile vă veți bucura și dumneavoastră de aceste Apoi condiții. putem discuta și de drumuri, de străzi Bineînțeles, asfaltate. Bineînțeles, pentru că atunci Sau se poate face ceva până la momentul în afară în care... de o plombare nu are rost să se facă altceva, pentru că este ilogic. Noi în momentul în care dăm comandă pentru asfaltare unei firme, luăm niște avize și ne adresăm firmelor care au lucrări în zonă, gen apă, gaz, telefonie, pentru că dacă cei de la apă știm că urmează să investească, să înceapă lucrările peste 2, 3, 4 luni de zile, este ilogic să bagi câteva miliarde într-un drum care pe urmă să fie spart. În ceea ce privește câinii comunitari la Sfântul Halm, ăsta e un alt subiect despre care aș vrea să vorbim, pentru că în mass media a apărut situația de la adăpostul din Sfântul Halm. Acei câini spuneau că sunt hrăniți de 2 ori pe săptămână, că nu au posibilitatea să-i hrănească. Vorbim de vreo 800 de câini la adăpostul de la Sfântul Halm. O să-mi spuneți că e o investiție privată acolo. Este o investiție privată. Dar primăria... n-aș vrea să văd acei 800 de câini pe străzile Devei. Să sperăm că nu o să ajungă pe străzile Devei, cu atât mai mult, așa cum probabil o parte din telespectatori cunosc, la nivelul județului Hunedoara s-a înființat un ADI, o agenție de dezvoltare intercomunitară, care are ca și acționari consiliile locale din județul Hunedoara și această problemă de ecarisaj va fi tratată și va fi soluționată la nivel de județ în mod unitar. Revenind la parcări. La parcări, da. Parcările, normal că nu o să taxăm oamenii pentru că își parchează mașina într-un loc care nu este amenajat ca și parcare, dar serviciul care se va ocupa de parcări, v-am spus, etapele care vor fi. În prima fază vor fi identificate locurile de parcare, vor fi amenajate și de-abia după ce acestea vor fi amenajate în mod corespunzător, va începe și taxarea. Este o procedură care va dura, probabil, ținând cont și de parcările riverane, și de asta va dura între 3, 4, s-ar putea ajunge chiar la 5 ani de zile până când să reușim să implementăm în tot ceea ce înseamnă municipiul Deva aceste parcări. Toată lumea trebuie să înțeleagă că este un serviciu care trebuie plătit. Nu vor fi prețurile atât de mari încât să fie insuportabile. Din contră, vor fi niște prețuri modice, dar pentru a putea menține acele parcări și pentru a le putea întreține și a putea în continuare banii vor merge la bugetul local? Și se vor întoarce tot în parcări. Deci acei bani, exact ca și la locuințele ANL, prin chiriile care se percep de la locuințele ANL sau prin vânzarea lor, banii se întorc și se construiesc alte locuințe, la fel și cu parcările. Va fi dezbatere publică în 22 aprilie, atunci cei interesați pot veni pentru a face anumite recomandări. Sigur că da, urmând pe urmă în ședința din 29 noi să introducem regulamentul. Taxele taxa pe parcare va fi introdusă, indiferent de ceea ce vor spune devenii, de că vor fi mulțumiți sau nu. Nu am auzit niciun cetățean din Sibiu, din Oradea, din Timișoara care să plângă că este o taxă, sau din Bruxelles sau din Londra care să plângă că e o taxă de parcare. Păi au fost obișnuiți de ani buni cu această taxă de parcare. La noi s-a introdus la un moment dat, s-a renunțat, acum iarăși. Va fi o taxă modică și acea taxă oamenii vor fi mulțumiți când vor vedea în timp că acei bani de fapt se folosesc tot pentru parcări, pentru mărirea numărului de parcări și pentru amenajarea lor. Vis-a-vis de transportul local, ca aminteați tot în dezbaterea din 22 aprilie. Este vorba la fel de regulamentul pentru transportul local, care urmează pe urmă să fie scos la licitație în caietul de sarcini pe care noi l-am pregătit și pe care, bineînțeles, că îl vom adopta și după ce vor avea loc aceste dezbateri publice, ținând cont și de recomandările cetățenilor. Și aș vrea să vă spun că deja am primit o serie de
solicitări și de recomandări la regulamentele care sunt puse pe site-ul primăriei. Vom scoate la licitație acest serviciu și ne dorim din tot sufletul și prin caietul de sarcini vom impune ca transportatorul care va câștiga licitația pentru transportul local în Deva să facă un transport de calitate, un transport care să fie tocmai asta reclamau, deveni calitatea serviciilor. Este adevărat, pentru că în urmă cu câțiva ani de zile, când s-a scos la licitație transportul serviciul de transport public local, datorită, n-are rost să mai amintim ce scandal a fost atunci și unor interese care nu aveau deloc de a face cu interesele devenilor și țineau doar de dorința unora sau altora de a-și băga niște bani în buzunare. Acel caiet de sarcini a fost contestat, acea licitație a fost contestată și astăzi încă sunt procese pe acea temă și normal că transportatorul n-a mai putut să-și mai facă treaba și nimeni nu l-a mai tras la răspundere pentru ceea ce trebuia să facă. Până atunci noi devenii vrem servicii de bună calitate. Știu că au venit și anumite solicitări din partea celor interesați de transportul public în Deva, au solicitat noi stații. Da, este vorba de solicitarea de noi stații, este vorba de câteva rute noi sau dacă nu sunt neapărat rute noi, este un exemplu din zona micro 15, avem foarte multe solicitări ca în zilele de duminică dimineața la ora 8 și la ora 12:30-13 când se termină slujba la catedrală, mai mulți cetățeni, persoane în vârstă doresc ca linia de transport local să meargă, să fie pentru cele două curse de dimineață și de prânz să fie prelungită până la catedrala de pe Avram Iancu, întrucât doresc să asiste la slujbele ținute de episcopul Guria. Și mi se pare un lucru normal și firesc să ținem cont de solicitările cetățenilor. De asemenea, vom introduce transportul local în anumite ore și în anumite zile, ținând cont și de fluctuația și de numărul de persoane care călătoresc cu transportul public. Vom introduce curse și în satele aparținătoare, unde, din păcate, în afară de Cristur, ceilalți nu beneficiază actualmente de curse. De când se vor aplica, de când se vor introduce aceste modificări? După dezbaterea publică obligatorie în astfel de... După dezbaterea publică urmează ca în ședința din 29 aprilie să fie aprobate regulamentele, urmând pe urmă să demareze procedurile de licitație, întocmirea caietului de sarcini, licitarea serviciilor propriu-zise și în funcție de contestații de asta, dar în orice caz sperăm ca în vara acestui an să avem o firmă care să presteze un transport public și care pe baza caietului de sarcini să facă în viitor un transport public civilizat. Și tot din vara acestui an, poate o veste bună pentru pensionari, vor beneficia de o mărire a numărului de etichete? Vor beneficia pensionarii o mărire a numărului de etichete de la 14 la 20, ceea ce înseamnă 3 drumuri dus întors. Aceasta am luat-o tot la recomandarea și la cerința persoanelor vârstnice, pentru că o parte dintre ei, deci trebuie să înțelegeți că aceste drumuri nu vor costa extraordinar de mult în plus, bugetul Consiliului Local nu vor afecta în plus foarte mult, pentru că o parte dintre pensionarii care au tichete nu le folosesc pe toate, dar există o altă parte dintre pensionari care în anumite momente ale vieții lor au nevoie de mai multe drumuri, pentru că se duc la medicul de familie, la spital, au mai multe drumuri de făcut. Și atunci mi se pare normal să mi s-a părut normal să creștem acest număr de drumuri. Domnule viceprimar, ne oprim pentru o pauză de publicitate. După ce revenim, aștept telefoanele dumneavoastră. Așteptările sunt foarte ridicate la serviciu? Visezi la un look atrăgător? Îți dorești să reziști la petrecerile din club? Restart îți dă energie. Restart te scapă de mahmureală. Garantat. Fără cofeină, fără taurină. Un cocktail tropical cu explozie de vitamine. Restart, probabil cel mai bun revitalizant care vine în județ. Dacă e marți, sunt reduceri în farmaciile Remediam. În fiecare marți, de la ora 13 și până la închiderea programului, posesorii de card de fidelitate Remedia au discount de 13% la coplată.
Promoția este valabilă până în data de 30 aprilie 2013 în limita stocului de produse existent în farmacii. Vino în farmaciile Remedia să primești cardul de fidelitate. În căutarea ferestrei perfecte, alege acum din cele 12 ferestre Eco pe care ți le propunem, în funcție de climă, de gradul de izolare termică sau fonică, în funcție de bugetul tău. Avem cu siguranță o soluție. Fereastra Eco, cea mai mare diversitate de ferestre din România. Acum cu până la 35% reducere și cu cea mai mare garanție oferită de un producător de ferestre. 10 ani. La final de campanie te așteaptă momente de relaxare. Un bilet pentru 2 persoane la Băile Felix. Fereastra Eco, cea mai bună din România. Și văd oșalele. Ce-aș mai merge la băi cum mergeam altă dată. Ia cardul și du-te la Catena. Ce să caut la Catena? Am spus că aș vrea să mergem la băi. Nu știi? Nu. Cumperi cu cardul și Catena te trimite ghici unde? La băi. Opa. Catena te trimite la băi. Folosește cardul și participă la concurs. Detalii în farmacie. Bunicule, ce sunt șalele? Alea care dor de atâta amar de stat la televizor. Opa. Redescoperă frumusețea în centrul de estetică Attitude by Cosmetic Style din Deva. Cel de-al 3-lea și cel mai nou salon Attitude continuă tradiția celor 2 saloane de la Hunedoara și vă propune epilare de lungă durată cu Antelia, cea mai nouă inovație în domeniu, fotoîntinerire, rejuvenare capilară, mezoterapie pentru față și corp, tratamente personalizate de remodelare corporală cu tehnic spa, combaterea celulitei, biostimulare musculară, îngrijirea mâinilor și picioarelor, hairstyling. Attitude by Cosmetic Style. Îndrăznește, meriți mai mult. Suferi de artroză sau osteoporoză, dureri de spate, șold sau coloană. MBST este terapia inovatoare prin rezonanță magnetică de rotație, non-invazivă și nedureroasă care determină refacerea cartilajului articular și a densității minerale osoase. Acum și în Deva, unică în România prin rețeaua de clinici Laurus Medical. Tehnologie germană de ultimă oră. MBST rezolvă problemele tale de sănătate la fel ca în marile clinici din Europa. Prăjituri de casă, torturi din ciocolată frișcă sau marțipan, saleuri pe gustul tuturor. Ingrediente 100% naturale, combinate în laboratorul propriu după rețete de succes. Cofetăria Select din Hunedoara vă propune o gamă variată de produse de patiserie și cofetărie, cafea, ceai și băuturi răcoritoare. Cofetăria Select, specialități dulci și savuroase pentru momente unice. Cofetăria Select îți pregătește prăjituri ca la mama acasă și torturi gustoase și arătoase. Farmaciile Revitalia îți răsplătesc fidelitatea. Ai cardul de reduceri Revitalia, ai acum produse cu până la 35% mai ieftine. Reducerile se aplică la toată gama de medicamente, suplimente alimentare și la coplată. Vino în farmaciile Revitalia din Deva, zona Astoria și din orașul Simeria, vis-a-vis de dispensar. Convinge-te că doar la noi, cu mai puțin bani, ai același tratament. Farmacia Revitalia îți oferă cele mai mari reduceri. Premiul Autogrup Deva te trimite la plajă. Vino până în 15 mai la Premiul Autogrup în Sfântul Halm, cumpără 4 anvelope de vară Goodyear, Dunlop sau Fulda și primești cadou pe loc un set de plajă. Premiul Autogrup Deva, cele mai bune prețuri la anvelope și cea mai complexă gamă de servicii auto. Reparații anvelope, geometrie roți, îndreptări jante, schimb de ulei și filtre. Toate la o înaltă calitate și la prețuri imbatabile. Restart dimineții tale. Începe ziua la cafea cu Anca. Emisiune oferită de Restart. Cocktail tropical cu explozie de vitamine. Îți dă energie, revitalizează, detoxifiază, te scapă de mahmureală. Un cocktail tropical cu explozie de vitamine. Te face să te simți bine. Restart, plin de energie. Fără cofeină, fără taurină. Restart, probabil cel mai bun revitalizant care vine în județ. Pasiune, talent, cântece și versuri care îți merg la suflet. Astâmpără-ți dorul de casă, de părinți și de prieteni cu cele mai frumoase cântece populare de la noi. Dor de Folclor îți aduce interpreți de valoare, tineri care iubesc portul popular, cântul autentic, jocul tradițional și reînvie obiceiurile din străbuni. Dor de Folclor, o emisiune oferită de Iron Recycle și Antena 1 Deva.
Farmaciile Revitalia răsplătesc fidelitatea clienților. Revitalia oferă acum pacienților posibilitatea de a achiziționa produse cu reducere de până la 35%. Totul cu cardul de fidelitate Revitalia, disponibil pe loc gratuit. La farmacia noastră aveți reducere de până la 35%, atât la produsele care se eliberează pe rețetă, cât și la produsele care se eliberează la liber, OTC-urile, de care aveți nevoie în perioada asta. Clienții sunt foarte încântați de această ofertă. Contează, să știți, foarte mult. Cât de puțin, dar contează mult. Pentru noi, la o pensie așa de amărâtă de 700. Reducerea contează la buzunarul românului. Pentru cei care iau medicamente pe lună non-stop, este orice leu contează. Cardurile de fidelitate se eliberează în toate farmaciile Revitalia. Și în orașul Simeria, cardul de reduceri era așteptat cu nerăbdare de clienți. De anul trecut, tot am întrebat doamnele când o să dea cardul, abia am așteptat. Foarte bine că s-a introdus și la noi, luăm medicamente mai ieftine, cei bătrâni cu pensii mici. E foarte bine, dacă avem noroc, că eu mai cam 4 milioane jumate, ce fac? Dar e foarte bine și tot de aici iau tot timpul medicamentele și ne bucurăm. Farmaciile Revitalia din Deva și Simeria îți oferă cardul tău de sănătate. Vino și convinge-te că doar la noi, cu mai puțini bani, ai același tratament. Farmacia Revitalia, farmacia orașului tău. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Am revenit în direct la ora exactă și vorbeam despre transportul local în municipiul Deva. Aș vrea să vorbim puțin și de starea drumurilor. Lucrări de asfaltare pentru anul acesta sunt prevăzute? Da, sunt prevăzute. Știu că acum este o mare problemă cu centura Devei. Da. Ne întreabă și telespectatorii are o istorie un pic mai veche. La un moment dat, Ministerul Transportului, prin Compania Națională de Drumuri, preluase centura Devei, fiind drum european, în 2010. Primăria a luat-o înapoi, întrucât pe centură s-au desfășurat lucrările de canalizare și pentru trecerea la stația de epurare de către cei de la ISPA, de la APAPROD prin ISPA, deci ea trebuie să fie în proprietatea municipiului Deva pentru a putea accesa acele fonduri. Noi ne dorim acum și încercăm și sper să găsim înțelegere la Ministerul Transporturilor ca cel puțin până la terminarea definitivă a autostrăzii de la Timișoara-Arad către Sibiu să preia din nou Ministerul Transportului centura Devei, pentru că nu mi se pare normal ca din banii populației Devei să fie suportate lucrările de întreținere la o centură care este un drum european. Bun, până atunci se vor face lucrări, se va asfalta? Da, o parte din lucrările vom face noi, primăria, din bugetul propriu, și o parte din lucrările vor face cei de la Hidroelectrica, care sunt cei care au lucrat pentru APAPROD și care au anumite tronsoane de drum care sunt în garanție și care le revin dumnealor. Bun, ne spuneți dacă se vor asfalta și alte zonele orașului după ce mai luăm un telefon. Bună ziua! Alo! Vă ascultăm! Bună ziua! Aș avea și eu două întrebări pentru domnul viceprimar, dacă se poate. Da. Spune, sunteți prima, să înțeleg că nu se mai decontează abonamentele școlare. Și a doua? Și a doua, referitor la taxele și impozitele locale. Am înțeles că cei care achită până la 31 martie primesc acea bonificație de 10%. Ceilalți care depășesc acest termen sunt penalizați cu 2% la lună. Să ne trezim mâine, poimâine, că plătim impozitele și taxele în avans pentru 2014. Cred că așa le-ați plătit și anul trecut. Cred că s-a aplicat aceeași regulă. Da, deci cei care au plătit până la 31 martie este o practică care nu există doar în Deva. Există, cred că, în toate localitățile din țara asta, care are ca și scop atragerea banilor către bugetul local din taxe și impozite. Cei care au plătit până în 31 martie au beneficiat de o scutire de 10% din valoarea totală a taxelor și impozitelor. Nu vă penalizează nimeni dacă nu vă plătiți taxele și impozitele până la sfârșitul anului sau eșalonat așa cum prevede legea. Deci penalități se percep doar în momentul în care trece termenul de plata taxelor și impozitelor. Dacă termenul de plată maxim este 31 decembrie, nimeni nu o să vă penalizeze
până în 1 ianuarie anul viitor. Atâta doar că dacă nu le-ați plătit până la 31 martie, nu mai beneficiați de acea reducere de 10%. Bun, abonamentele școlare, spunea doamna, nu se Îmi mai pare foarte decontează. rău, nu înțeleg despre ce abonamente școlare vorbește. Cred că mai bine pentru lămuriri suplimentare la primăria Eu cu Deva. mare plăcere vă aștept să-mi dați un telefon sau să treceți pe la primărie. Când aveți și audiențe, poate... În fiecare zi de marți, dar mă găsiți în fiecare zi la primărie și vă aștept cu plăcere să treceți, să vedem despre ce e vorba și să vă spun exact în ce stadiu suntem cu problema dumneavoastră. Spune din nou bună ziua. Bună ziua. Vă ascultăm. Aș avea și o întrebare pentru domnul viceprimar în legătură cu terenurile pentru tineri. Da, spuneți. Se mai acordă terenuri? Cam pe când să ne așteptăm? Da. Ce se întâmplă cu aceste terenuri? Da. În urmă cu aproximativ 2 ani s-a dat un lot de terenuri într-o zonă în care, din păcate, primăria la timpul respectiv nu s-a interesat dacă în acea zonă se poate construi, se poate obține autorizație de construcție. Este vorba de cele aflate în vecinătatea depozitelor Petrom. Noi ne-am trezit cu faptul că oamenii au fost puși în posesie, dar nu căpătau autorizație de construcție, nu puteau să obțină avizele pentru că nu le permitea legislația în vigoare obținerea acestor avize și atunci am încercat și am reușit să mai găsim niște terenuri în zona Zăvoi, unde cu prioritate le-am dat celor care primiseră în acea zonă și nu aveau nicio vină că dumnealor nu puteau să-și facă construcțiile pe terenurile pe care le primiseră. Am acordat celor dintre ei care au vrut să-și refacă proiectele, să se mute în altă zonă, le-am acordat acele terenuri și acum am început să vedem dacă din cei care le-au primit de-a lungul timpului sunt în termene cu ceea ce privește executarea Plus că au fost mulți care au renunțat la aceste aceste terenuri. Au fost și care terenuri. au renunțat și noi acum identificăm să vedem și vrem să reziliem contractele cu cei care au încălcat sau au depășit termenele sau au încălcat anumite prevederi ale contractului, urmând ca acele terenuri să fie puse la dispoziția celor care sunt în măsură și au dreptul să le primească. Bun, vorbeam despre starea drumurilor. Da, revenim. Șoseaua de centură, am înțeles, da, va intra într-un proces de... Într-un proces de... O cârpiți sau o asfaltat integral? Nu, problema să o asfaltăm integral. Gândiți-vă că la lungimea pe care o are și la cele 4 benzi s-a rașchetat și a turnat asfalt de la început, înseamnă că un an și jumătate nu mai faci nicio investiție. Plus că spuneați că nu mi se pare firesc ca din bugetul local să se întâmple acest lucru. Se întâmplă asta pentru că este un drum care este folosit este un drum european, care îl folosește 3 sferturi din România. Și ce facem pentru drumurile pe care le folosesc strict de venii? Și mă refer la le folosesc strict de venii. Există un contract pe care noi îl avem încheiat de anul trecut, un contract multianual în valoare de aproximativ 100 de miliarde pe an. Așa cum se știe, anul trecut, imediat după ce am intrat în primărie, noua echipă de conducere în Deva, chiar s-a văzut că se lucrează și că s-a schimbat cât de cât fața orașului în ceea ce înseamnă asfaltarea și trotuarele. Am încercat în acea toamnă să facem în cât mai multe zone, cât mai mult acolo unde chiar necesitau și erau lucrări urgente de făcut, urmând acum ca din acest an să intrăm pentru următorii 3 ani de zile într-un program foarte bine pus la punct, foarte riguros, în care să o luăm pe zonele orașului, în așa fel încât după 3 ani de zile toate zonele orașului să arate bine. Deci acolo unde nu vom ajunge anul ăsta, cu siguranță vom ajunge anul viitor sau peste 2 ani de zile, dar normal că vom începe acolo unde sunt probleme mai grave cu refacerea asfaltului și cu întreținerea trotuarelor. Apropo de trotuare, când scăpăm de acele șanțuri prin care a fost introdusă fibra pentru acel sistemul proiect de monitorizare și fluidizare a traficului, noi am dat ordin de începere a lucrărilor pentru asfaltare, începând nu se mai sparge, doar unde mai sunt de făcut, dacă mai este undeva de spart, dar cred că au terminat în mare cu spărturile, dar din păcate vremea nu le-a permis celor de la firma care se ocupă de asfaltări să intervină, dar ordinul de la primărie este dat, ei pot să înceapă, dacă vremea le va permite, pot să înceapă lucrările de reparație acolo unde trotuarele și străzile au fost sparte. Din păcate nu mai avem timp. Vă aștept și cu altă ocazie. Ne oprim aici. Vă mulțumesc pentru prezență, dumneavoastră vă mulțumesc pentru atenția cu care ne-ați urmărit. La revedere!
Titan Bitman pe masa de operație. A fost operat de hernie inghinală. Cum se simte celebrul artist după intervenție, aflați în câteva clipe la Acces Direct. O despărțire, 1.000.000 de motive.